Din seria Atlas de mitocănie urbană urmează Pițipoanca de companie, Siliconatus felina. Poate cea mai răspândită specie din fauna urbană, pițipoanca de companie se distinge ușor în peisaj, numele vorbind de la sine despre apucăturile speciei. Superficială, stridentă și opulentă, ea se va afișa întotdeauna în dreapta unui mârlan de dorobanți sau a unui țăran de mol. Ființe nocturne, de tip club, poartă de-a lungul zilei, indiferent de condițiile atmosferice, ochelari de soare mari și negri pentru protecția ochilor. Aflate permanent în căutarea hranei, au în dotare genți mari și scumpe, de marcă evidentă, necesare depozitării acesteia. Sunt ființe comunicative, telefoanele mobile devenind de-a lungul vremii o prelungire firească a urechii. Le place să apară la televizor, unde să vorbească despre orice. Visul lor este ca, măcar o dată în viață, o cunoscută revistă de poze să le publice fotografia și să le laude pentru prețurile exagerate ale veșmintelor și accesoriilor. Apelativul "hai fată" este de departe cel mai utilizat în comunicarea verbală. Dacă ai fost deranjat de comportamentul ei sau al altor exemplare ce aparțin unor specii ale faunei urbane neidentificate de noi, povestește-ne pe antimitocănie@eliberadio.ro. Atlas de mitocănie urbană, un demers de bun simț radio-gherila.